A trecut pe lui că a lovit 2, 3, 4, 5, 7, 20 de mașini fără să vreau. Așa? Beat? Era beat! Asta e, mă dă la pascu! Eu sunt gogâie, tovarășul lui gogâie. Ce înseamnă gogâie? Eu sunt gogâie. Gogâiești că n-am uitat, nu se aude. Dar nu se aude. Așa. Gogâie, sunt gogâie. Ce gogâie? Ce înseamnă? Nu știți voi șbecherele noastre, nu le știu. Dar zi. Adică șbecher de șbecher mafiot. Să moară familia mea. Eu sunt Dragan Constantin. Scrie-mă tu milițene acolo. A trecut paluica. Să moară. Stai. Tânărul a băut bine în discotecă, iar când a ajuns pe strada lui, că din cartierul bucureștean Berceni a lovit 5 mașini parcate. În loc de permis de conducere, în mașina lui polițiștii au găsit un pistol pentru care nu existau însă acte. Alcoolemia ar ajunge pentru 2 dosare penale. Conducătorul autovehiculului se afla sub influența băuturilor alcoolice, fiind testat cu aparatul etilotest, a rezultat o alcoolemie de 0,89 mg litru alcool pur în aer expirat. Râzi, mă, râzi, că râzi, poșică. Știi că râzi? Bă, da, bine, nimeni să râzi, mă, nebunule.